Salut, eu sunt Oana! Bine ați venit sau bine ați revenit pe canalul meu. Dacă sunteți noi, nu uitați să vă abonați pentru a face parte din familia internauților zâmbăreți. În această săptămână voi vorbi despre locuri în care puteți citi. Îi dăm drumul. 1. În hamac, în pădure. Luând în considerare faptul că o să duci și protecție pentru copaci, pentru că nu distrugem natura, ok? Dar e absolut superb să mergi în pădure, să-ți pui hamacul frumos, să fii acolo numai tu între copaci și să auzi păsărelele cum cântă și toate chestiile fantastice, să fie atmosfera aia genială și tu să citești. Când e cald e 2. La munte. Și iarăși intervine un hamac sau o pătură sau o chestie pe care să poți sta, poate chiar un scaun. Ideea e că ai natura în jurul tău și când e o pauză de la citit și te uiți așa din carte, nu știu, și după reveniți la carte și mai wow! 3. Pe plajă. Fie că te duci pe plajă dimineața la răsărit cu o carte și stai acolo pe șezlong sau pe nisip și citești până răsare soarele și după ce răsare soarele, fie că mergi după masa când nu e așa de multă lume și superb seara pe plajă, când totuși încă e lumină, deci poți vedea să citești, e genial, recomand. Trebuie făcut cel puțin o dată în viață. Da, mergeți pe plajă și citiți. 4. Cu toții știm acele zile ploioase de toamnă, când afară e absolut oribil și parcă nu-ți vine să ieși și te pui în pat cu o pătură și cu un ceai și citești. Chiar trebuie să explic de ce e fantastic să citești în casă când afară plouă. 5. Nu înțeleg cum de trăiești pe pământul ăsta dacă n-ai citit în viața ta vara pe balcon. Sincer, nu înțeleg cum e posibil să nu fi făcut asta, dar oricum trebuie neapărat să citești vara pe balcon, când e așa frumoasă atmosfera acolo și e foarte cald și poate ai și o priveliște drăguță în față. Recomand. Ești în confortul casei tale și totuși iei aer și citești. Și 6. Într-un parc când stai pe iarbă la picnic. Sau în natură în general, e superb să citești în natură, nu știu. Acestea au fost câteva locuri în care vă recomand sincer să încercați să citiți o carte pentru că nu o să regretați. În orice caz, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să-i dați un like, să-i dați un share pe Facebook ca să mărim această mică comunitate, să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă pentru a face parte din familia internauților zâmbăreți, să-mi lăsați sugestii de videoclipuri în secțiunea de comentarii și până la viitoare eu m-am dus, pa!